către subliniere dintele Klaus Iohannis, declarații de presă la Palatul Cotroceni. Presubliniere dintele României, Klaus Iohannis, va susține astăzi, de la ora 19:30, o declarație de presă la Palatul Cotroceni. Tema declarației este execuția bugetară pe primul trimestru, informează administrația prezidențială. Știri pe surse. RO va transmite în direct declarațiile presubliniere dintelui.